Hai mă, dă-o mai repede pe gât să mergem. Unde să mergeți, bă, vă grăbiți așa, că de-abia ne-am apucat să desfacem prima navetă, sunteți nebuni? Băi, nebunit, dacă vine nevasta și ne găsește aici, ne face capul frapieră. Vine nevastă mea, cum să fie, bă? Că a plecat pentru 2 săptămâni delegate, suntem boieri. Păi și aia mică? Aia mică e aici, bă, nu trebuie să am și o femeie în casă. Ospătar! Bravo, tăticule, mulțumesc! Doar atât? Ia la tati. Ai văzut că ne înțelegem? Hai, dă fuguța și mai bagă un rând de beri la rece, da? Du-te și mai pune berile la frigider. Puiul meu mic. Wow! Cum ai reușit, mă? Cu exercițiu, bă, de-aia, bă, vă spun, holbați-vă ochiul după gagici pe stradă, bă. Privitul după gagici e bodybuilding ochiului, bă, fraierilor. Nu, bă, cum ai reușit de ai făcut-o pe căringuța să se ducă după bere? Pe tot cu antrenament, băi, am zis că la fiecare bere care mi-o aduce, îi dau și ei una, mă înțelegi? Păi și bea crenguța atâta, mă? Ia nu, tasul, da? Adina! Adina! Oh, ce-i mai lipsește? Nu te-am rugat să-mi aduci o jaia de fată? Păi asta e. Care asta? Asta? Pe naiba! Nici culorile nu le știi până la vârsta ta. Și ai împlinit... Să vezi că iar a uitat câți ani am. Ai împlinit? 5 ani. 5 ani! Și degeaba! Hai, du-te odată să-mi aduci o jaia. Adinuța, iubită, nu vrei să-ți facă mama și ție unghiile? Hai! Da, lasă-o, dragă, ce vrei să zic, că e de la grădiniță, că e vreo mironosiță, cu unghiile făcute. O duci tu astăzi la grădiniță? Bineînțeles, iubită. Da? Bine. Adinuța, hai să fiți cuminți să o ascultați pe mami, da? Tati, nu vrei să ne duci tu la grădiniță? Vai, Adina, dar vă duc eu cum? Tati se grăbește. Da, e clar, iar mergem singuri. Gata, am plecat, da? Hai. Pa, să fiți cuminți, da? Pa, pa. Alo, ce-ați rămas așa? Hai! Tu, du-te și adu-mi o jatul, ce aștepți? În bucătărie, fă sandwich-urile, dacă nu vrei să ți se lipească stomacul de spate la grădiniță. Hai, mișcare! Tot mai crezi că asta e mami? Încetează, are și ea niște probleme, dar e mami, ți-am mai zis. Poate mama pădurii? Păi, cheamă-mă și tu pe crenguța să debaraseze aici. Mai taci, bă. Mai bine spune-mi cum să fac eu să aduc pe Laura încoace aici la mine, acum că sunt singur acasă. Fă-ți o operație estetică, mă, să semești tu cu prietenul al tău, senatorul. Mai taci, bă. Eu vorbeam serios. De asta nu vrei tu să strângem sticlele. Mă, nu înțelegi ce-o fi găsit la ala, că ia uite la mine. Fizic de Arnold, moacă de Banderas. Aha, și minte de Bugs Bunny. Hai, mai comandați ceva sau nu? Că plec la grădiniță și barul se închide. Auzi, tati, dar tu nu pleci la grădiniță? Cum? Crezi că mă teleportez? Ai dreptate, tati, asta e... Să-l sun eu pe Bogdan, mă, că vorbim cu el să te duc el la grădiniță, nu? Bă, Bogdan, eu sunt Toni. Auzi, nu treci tu pe la mine să o iei pe crenguța, că eu sunt și cam bolnav un pic, cred că am răcit, nu știu ce am iau. Mă înțelegi? Da. Băi, m-a amețit berea asta, băi. Băi, Toni. Mă lasă, bă, că vorbesc la telefon, tu nu vezi? Treci tu să o iei, da? Bine. Suntem gata. Grăbiți-vă să nu întârziați. Da. Nu ne duci tu?
Dar ce-ți eu, drag, autobuz? Ia luați un taxi împreună, că sunteți dita mai găligani. Cât aveți? 10 ani? Oh! Poate împreună? Auzi, am senzația că lui maică-ta asta i-a cam intrat mintea la apă. Hai, nu fi obraznic. Știe ea ce face. Cred că vrea să ne obișnuiască de mici cu greutățile vieții. Și crezi că pe taximetrist o să-l intereseze chestia asta? Dacă ne întreabă câți ani avem. Cât îi zicem, a? 10, nu ți-a zis mami? Hai să mergem. Alo, da? Da, au plecat, gata. Nu, încă nu se poate. Nu, încă nu m-a trecut cu... Nu m-a trecut cu drept de semnătura pe contul lui, nu. Nu bănuiește nimic. Mă iau eu după tine, deșteapta lui pește. Exact. Crede că sunt nevastă sa. Am noroc că-i fraier. Habar n-am cum a ajuns ăsta senator. Sau mă rog, poate tocmai de-aia. Copiii nu bănuiesc nimic. Și oricum nu contează, că ei sunt mici și de ei n-ascultă nimeni. Hei, asta nu-i mami. Așteaptă puțin, am senzația că a intrat cineva. Uite, te sun săptămâna viitoare și sigur ai banii, da? Hai, pa! Am pus-o. Ia veniți-o încoace. De când sunteți voi aici? Nu suntem aici. Adică suntem, dar nu suntem de mult. Mă, voi ați auzit ce am vorbit eu? N-am auzit. Prin căciulile astea nu se aude nimic. Mami, n-ai pus bine receptorul. Va să zic că știți că am vorbit la telefon. Nu știi. Adina, noi avem telefon? Cred că am încurcat-o. Și mă rog, de ce nu sunteți voi la grădiniță? Fiindcă n-a vrut niciun taximetrist să ne ia. Motive! Trageți chiulul! Bine, să știți că la telefon a fost chiar Grig, care vroia să știe dacă ați ajuns la grădiniță. Mamă, dar asta e regina minciunii. Dar las că-i zic eu diseară. Și dacă află și că ascultați pe la uși, ați încurcat-o. Opa! Sau ce-ar fi mai bine să nu-i spunem nimic, ca să nu-l supărăm? Mai bine. Hai, fuguța la grădiniță până nu mă răzgândesc. Băi, scoală-te, băi, că se mai uită și copii la serialul ăsta. Lasă-l, bă, să doarmă, bă, să mă odihnește și el. Mai bine zi tu cum fac eu să o îmbălic până la ora, să vin cu a. Auzi, mă? Eu, în locul tău, mi-a schimbat lucrul. Degeaba ești milionar, mă. Cum vine mă asta cu mi-a schimbat locul? Eu, în locul tău, mi-aș trage niște țoale să le rup gura la toți. Să le rup gura, zici, a? Ce ziceți? Ultima modă la Paris, a? Eu care credeam că e ultima modă la Bălăceanca, dar mă rog! Stai eu de vorbă cu toți săranii, mă, mai lăsați-mă în pace. Doamna Laura, spuneți-mi dumneavoastră că dumneavoastră am toată încrederea. Cum e? Da, păi e cam... Cum e? E cam haute couture. Ce-am la tur? N-ai nimic, stai liniștit. Auziți, domnul Bonie, mă scuzați că intervin. Toalele astea frumoase, de unde le-ați luat? De la Marrakech, de lângă Malaica sau de la Rivers of Babylon? Bine, las că vă arăt eu. Bine? Ma, tot rău spre bine. Uite așa am descoperit că poate să facă și el o meserie cu succes, nu?
Ce meserie? Bufon, mă! Băi, avem o problemă. Te știu, dar nu-l internează nimeni. Am încercat, să știi. Nu, fată, noi avem o problemă acasă. Am descoperit că mami nu-i mami. Opa, dedublare de personalitate și probleme cu ego-ul. Continuați că sunt pasionat. Eu nu înțeleg. Las că-ți explică băiatul că de asta îl pun pe tati să-mi citească la culcare numai Freud și Gustave Le Bon. Ce nu înțelegeți, mă? Am avut dreptate cum au bărbații în general. Mama aia de la noi de acasă nu e mama noastră adevărată. E o impostoare. Ce impostoare? Ți-aș explica eu, dar în Freud nu scrie de așa ceva. E o hoață, fraților, și vrea să ia banii lui tati. Eu zic să anunțăm autoritățile. Ce autorități, mă? Că pe noi nici taxurile nu ne bagă în seamă. Trebuie să-i ziceți lui Grig urgent. Și dacă nu ne crede? Băi, trebuie să aveți încredere în forțele voastre, că dacă nu, apar tulburările de personalitate. Freud zice. Să vezi ce-ți spun eu, Olița, în cap și ție și lui Freud ăsta, dacă ne mai stresezi mult. Da, e... Într-adevăr, nu e un subiect de... Da, sigur. Ce-ar fi, nu? Acum ce mai ceți, bă, țăranilor? Ia uite, Milano scrie pe mine. Da, sau Mârlano. Auziți, mă, ăsta cred că poate să vă scape de toate problemele. Cum? Păi îl luați acasă și îl arătați hoaței, că sigur moare de inimă. Mă, ce-o fi găsit țărania la grădință de râs? Nu știu, mă, că îmbrăcat de lux. Sunt acum frumos, sunt. O fi avut ceva pe haină la spate. Voi ce râdeți, bă, țăranilor? De unde ai luat, mă, hainele astea? Cum de unde? De la tăramă, din piață. Mi-a zis vânzătoarea că sunt originale, aduse de la Milano. Originale? Milano? Cât ai dat, bă, pe ele? 30 de milioane, bă, că astea-s preț aporte. Păi da, s-a aduse tocmai de la Milano. Ce să știe țărania la grădință, bă, ce-i fashion-ul? Băi, Toni, băi, lasă-mă fashion-ul că ești varză, mă. Și mai cheltui și banii aiurea. Mai bine e investi în ceva sigur. Și mă rog, în ce adică? Adică în buzunarele noastre. Auzi, bă, vezi că n-am sticlă bună, dar dacă umplu pălăria asta cu pietre, smut fața aia la spate. Băi, părerea mea este că ar trebui să-ți redecorezi dormitorul ăsta, să-l aranjezi beton. Cum să aduci, mă, gagica aia în cocina asta? Păi ce, mă pricep să aranjez cocini? Ăsta, apartamente, ce de decorator? Păi, cheamă și tu un arhitect. Sau o arhitectă. Și după ce îți redecorează patul, îl și încerci cu ea. Bă, știi că nu e o idee rea. Și pe chestia asta mă și antrenez ca să o întărât pe Laura. Nu? Păi... Aici cred că ar merge o linie de spoturi calde, combinate cu o vopsea lavabilă oranj. Da, oranj, da. Și deasupra... Deci preferă deasupra? Eu zic să lăsăm naibii linia oranj astea să trecem direct la pat, nu? Da, patul îl facem... Nu îl facem, îl rupem. Doamna Toni! Lăsați-mă! Da, acum e clar. Cred că 2 aplice albastre aici ar fi perfect. Știți, ca să se asorteze cu zugrăveala. Păi, lăsați nu aplicile, eu zic să trecem mai repede la pat, nu? Da, sigur, când vreți dumneavoastră. Păi acum, când să vreau, cum adică acum, domnule Ionescu, ce faceți? Du-le!
Ia naibii tu, veioză. Dacă mi-ai mai stricat tu mie mașinațiunile, regăsește, draci, el. Na, hai, ura și la gară, bre. Și acum, Doamne ajută. Poftiți, Dădăie. Acesta este camera despre care vă spuneam că trebuie... Eu zic să începem decorarul cu patul, nu? Cu ce doriți dumneavoastră, dar mai întâi am o problemă, țineți un pic. Știți, când am intrat a căzut asta pe geam. Cred că cineva a scăpat-o. Vă rog să întrebați în bloc a cui este. Eu zic să începem decorarea apartamentului cu orice altceva în afară de pat. Nu? Încetați în clipa asta. Ce sunt prostiile astea? Că mă țineți așa de ieri. Nu sunt prostii. Tu știi că nu te mințim niciodată. Știu eu de unde aveți toate aiurelile astea în cap. De astăzi nu vă mai uitați la televizor o săptămână. Uite, dacă nu ne crezi, fă cum ne-a învățat Crenguța. Cum? Ascunde-te în șifonier și spionează. Hai, gata, că deja mă enervați. Voi chiar vreți să o supărăm pe mami mai tare decât naufragiu? Dar se poate? Tati, crede-ne, nu e mami. Gata, am încheiat discuția. Ce ne facem? Planul B. Și dacă nu sună azi? Azi sună, că am auzit-o eu. Bine, dar vezi că dacă o dăm în bară, am încurcat-o cu tati. Hai, ascunde-te! Tati, bine și-a prins mâna într-un numeraș. Unde? În dulap. Mihnea! Stai, mă! Au, m-aș lovit! Măi, copii, mă! Mihnea, unde ești? Mihnea? Măi, Adina! Deschide, dragă, ce glumă e asta? Nu e glumă, tati, stai aici și o să vezi. Ce să văd? Că mami nu e mami. Mă, terminați cu prostiile! Deschideți odată că vă pedepsesc tot anul! Mihnea, tu n-auzi? Uite, dacă nu avem dreptate, poți să ne pedepsești 2 ani. Mai copii! Bine, Adina! Tu ești mai mare, deschide! Ia uite, bă, ce m-am... Măi, Hai că nu te ținem închis mult. 2-3 zile maxim. Mă, deschideți, mă, imediat când vă spun! Măi, copii, Adina, Mihnea, terminați cu glumele, gata? Mă... E cineva acasă? Alo? Alo, da. Da, eu sunt. Am vești proaste. Da. Nu, încă nu m-a trecut pe cont, nu! S-o crezi tu că nu mi-am dat silința, da? Rămâneți aici cu pitici și tătici. Eu cred că ar fi mai bine să stii gura. Pentru că e pielea mea în joc și nu a ta. Apropo, cred că stresanții ăștia mici au mirosit ceva. Da. Cred că m-au auzit când am vorbit cu tine ultima oară. Nu, am noroc că senatorul e fraier și e limbă după mine și nu bănuiește nimic. Dar în câteva zile am banii siguri. Ai încredere în mine. Bine, hai. Și eu te iubesc, da, hai. Mai e puțin. Bine, pa, te pup, pa. Ce faci, iubito? Auziți, băieți? Să nu băgați la apă, că are rău de mare. Ți-am zis noi, tati. Bravo, tati. Și acum, fuguța în camera voastră, că sunteți pedepsiți.
Păi de ce, tati, că noi... Fără comentarii. Păi voi ați ajuns să-l țineți închis pe tatăl vostru în dulap? Dar se poate? Hai. Hai, hai. Hai, așa. E un gentleman. Haide, mă, cred că ei n-au vrut să... Știu, dragă, glumesc, da. Trebuie să-i fierb și eu un pic, că m-au ținut atâtea ore în dulap, am dat și cu capul de aia. Aoleu. Bă, dar pe Toni nu l-a anunțat nimeni. Să-i dea și lui vestea asta mare cineva. Păi de ce nu l-ai anunțat tu? Nu ești tu Mr. Radio Shant? Iar arhitectele ale naibii, cu cine m-a pus să le chem? Cine m-a pus? Eu m-am pus, că le-am chemat. Numai că de acum înainte le lasă și facă meseria. Le lasă gata cu hărțuiala. Din clipa asta am încetat hărțuiala, că mă omor singur. Ia că sună cineva. Da, poftiți! Domnul Toni Ionescu? Da, eu, dar nu bine, nu se vede de bandaj, dar în general eu sunt. Dumneavoastră sunteți de la arhitectură. Da, știți, dar nu pentru asta am venit. Dar pentru ce? Mi-au spus colegele că și tu ești sado, nebunule. Așa, haide să începem acum, să vezi ce o să-ți fac. Vă rog frumos, dați-și mie veioza. Da, sigur. Wow, ce ingenios. Mulțumesc. Zi, cum? Crezi că mă teleportez? Crezi că mă teleportez? Nu, zi. Cum? Crezi că mă teleportez? Ia zi, poți? Nu pot. Nu poți. Ia, vin. Merge și acțiune. Ce faci, iubito? A? Mimează transfigurarea. Stai că vine. Încă o dată. Ți-am zis, nu uitați. Hai, vă uitați amândoi la mine și zici, da? Hai, Mihnea. Ți-am spus eu. Ți-am zis, noi, tati, da?